Salutare YouTube! După cum am spus, aici, acolo, undeva o să facem casă. Sau aici, nu sunt sigur. Unde să facem? Stay in house, unde să facem casa? Păi unde știi tu? Pe mine nu cred că mare. Nu... Sau... Bă, da, mă ține. Din ce facem casa? Ce fel de cabăl la mine? Dacă ai tu mult cablu, pune. Eu Nu fac am niște ce. limite. Ia. Wow, ne facem mâina casa. Ce? Nu știu, ne facem mâina casa. Ar fi o idee. Ar fi o idee, sau hai să o facem aici, unde încep eu. Bă, uite-mă, băi, e aici o mină. Da, nu, hai unde încep eu. E gheață. Da. Oricum, pe jos o să punem altceva, ca să fiu sincer. Cred că pământ. Cabăl. Da, e o idee bună. Hai, cam atâta, cred că e suficient de mare. Stai puțin, pune și tu deasupra cabel. Peste ce pus eu. Eu merg să mai am niște lemn. Pui? Sau nu? Da, mai mult n-am. Sunt și... Hai că mai pun locul ăsta decât al dinainte. Sunt și găini și și oi și mai multe. Și o mină. Haide. Ce-ai ciudat? Ce? Că nu există pe aici Ce nu există? copaci brazi. A, nu știu de Iar ce. ar trebui să fie brazi. Nu știu de ce. Uite, avem o găină în casă. Așa, pune deasupra. Sau continuăm cu lemn. Avem o găină în casă. E... Da. Să pun aici masa de lucru. Și hai să vedem ce mai pun. Furnace-ul. Uite, mai ești tu de ăsta. Ce alunecă? Stai puțin. Mamma mia, cât de mult. De mult aruncaș. 15, cam așa. Câtă lână ai? Suficient pentru încă pentru 2 patruri. Ai pentru 2 patru? Da, am. Ai. Nu știu că să am pentru cizme. Stai puțin. Da, uite. Nu merge așa. Am material pentru 5 ele. Bun, am pus un pat. Puneți-l și tu unde vrei. Vezi că îți trebuie mai multe chestii. Cât level ai? Eu 6. Bun, hai să fac. Să mai fac o ușă în caz că ne atacă cumva zombie și cărnații. Că de obicei aia sparg ușa. Da, pune și mie aici un cobblestone unde spor eu. Unde ai dispărut? Eu? Da. Stai că mai am și niște cabluri. Da, putem să-mi facem mai mare și Păi știu, de-aia pus aici. Hai și tu să mă mai ajuți și pe mine. hai țin, îți sparg acum. Hai să zic acum, dacă cu ce? Că n-am nimic. Dar nu mai merg la minat. Ok, vino cu să ne... Vii să ne culcăm sau nu? Că mie mi-e că ne omoară zombie. Nu știu. Haide. Ce mai pun baterie? Ce anume? Pun baterie? Da, ne-am și pus. Da, baterie. Mi-am că stau pe viața în sine. Nu, că nu pot să stea. Încerca și pe gheață, dar nu lasă. Haide. Eu sunt. Nu știu. Eu sunt... Am zis firmă de sugar acum. Da. O vreau mai lungă. Uite un creeper frumos, așa. Nu ne aduce acasă. S-a înțeles. El ce vrea? Tare, am dat și de o ravină. Ce aduci mie? Asta nu e bine, asta e mai ravină. Merg să-mi iau niște lemn. Am găsit un nou. Vrei sau nu?
Am găsit, băi, deci am căzut fix lângă aia. Ia și tu niște piatră, dacă tot te ducești acolo. Am găsit un măr. Am 2 mere, vino să ți le dau. Pentru asta am eu în care am 2 dale de vacă. Da, eu Asta am... să priză la creeper. Așa, el a spart, eu iau level-ul și cabelul. Câteodată chiar sunt folositori creeperii. Da, de obicei ea sunt folositori. Dar de fapt ea sunt cu felele de netec cu picioare. Nu, dar cât îmi cer să iau? Nu știu. Îți trebuie neapărat în episodul ăsta. Să termin eu casa. Că deja am ajuns la episodul 3 și eu n-am terminat casa. Am găsit la bău. Am și o întrebare. Unde făcusem eu casa? Nu? Unde fac eu casa? Uite. Și era să spun pe Skype. Am găsit-o, am găsit-o. Am găsit-o. Atunci Mai iau cabel. am 6 cabel. M-a aruncat cu ouăle prin gheață. Ce ciurățenie, cum se trece ouăle prin gheață? Am și o întrebare. Ouăle sar prin gheață? Uite, începe să se spargă gheața. Bă, dacă vrei, încheiem episodul mai repede și facem și Hunger Games, că-ți dau eu un server de Hunger. Știu și eu multe, dar nu. Dacă ăla are cei mai mulți fani, să spună în comment asta. Da, ar putea să spună. Da, dacă tot a apărut și nu și ajută-mă și pe mine la casă. Hai, vii să mă ajut sau nu? Vii să mă ajut sau nu vii? Nu-i drept să fiu la tine, nu merge pe băul. Tu ai mâncare? Da, uite. Stai să faci. Wow! Ce te Cum ai chemi? intrat? Ai intrat în timp. Adaugă pe Skype. Pe cine? Nu, lasă. Haideți să continuăm casa. Cum stai nu pe pământ? Nu știu de ce. Nu știu, eu cred că mai fac doar atâta la casă, până nu se termină. Casa o continuă cu pământ. Vii să mă ajut sau nu? Da, bine. Bine, că începe să crepesc pământ. Bă, cu pământ. Păi n-am alt material. Dacă tu nu mai veni și... Lasă și pământul. Oricum o să mutăm după aia casa, că nu o să rămânem aici. Haide. Cam atâta cred că facem. Acoperiș nu mai facem, că poate continuăm pe... Ne gândim. Să scrie în coment dacă vor acoperiș sau nu. Oricum, cam aici terminăm episodul. Salutare!